De 10 ani, Hamal.md este sinonimul pentru forță, precizie și profesionalism. Compania redefinește standardele în transport și mutări, având o echipă pregătită să răspundă oricărei provocări, cu soluții eficiente și rapide. Compania Hamal.md este o companie bine poziționată pe piață, cu o echipă profesionistă și dinamică, care pune accent pe servicii de calitate în domeniul mutărilor, servicii Hamal și transport de mărfuri. Fie că trebuie să executăm o mutare de oficiu sau o mutare de locuință, avem abilitățile necesare în coordonarea întregului proces. O flotă modernă, o echipă de experți, un singur obiectiv: excelența. Hamal.md livrează mai mult decât servicii. Oferă siguranță, rapiditate și confort. De la mobilă și mărfuri până la echipamente delicate. Totul ajunge la destinație în siguranță, fără compromisuri. Pe lângă serviciile noastre, mai dispunem și de o gamă largă de ambalaje pentru păstrarea și transportarea în siguranță a bunurilor dumneavoastră, și anume peliculă stretch, peliculă cu bule și o gamă variată de cutii. Avem o flotă mare de transport pentru diferite necesități, care ne permite să vă asigurăm o transportare sigură și eficientă, la fel și șoferii cu experiență și înaltă atenție, care ajută la transportarea de bunuri, materiale de construcții, mobilier, instrumente muzicale, utilaje. De asemenea, realizăm și tot ceea ce ține de asamblare, dezasamblare, împachetarea bunurilor, manevrarea lucrurilor de către hamalii noștri profesioniști și, nu în ultimul rând, transportarea în cel mai scurt timp și la cel mai înalt nivel. An de an ne străduim să devenim versiunea mai bună prin investiții în flotă, echipamente și formarea profesională a angajaților noștri. Hamal.md. Mereu la dispoziția dumneavoastră.